1, 2, 3. Da, am creat un drum normal cu iarbă, o potecuță frumoasă. Așa, acum hai să mergem mai sus. Am ajuns la tări, la picioare. E bine acolo la picioare? Acum? Da, da, da. Așa. La genunchi e bine? Acum Da. să mergem la zona pelviană acolo, să vedem ce cu Muladhara Ok. chakra. Prima chakra. Uite, e ca și cum acum s-a mai deblocat și aici e mai bine. Așa. Eu mă așteptam să văd să meargă în sensul acelor de ceasornic, dar merge invers. Nu știu ce înseamnă asta, că nu prea știu eu așa cu ceacrele. Eu ce știu, vin imagini și îmi dau eu seama dacă e bine sau nu. Dacă e luminos și simți că ele se rotesc în armonios, așa, înseamnă că e bine. Da. Dar nu știu de ce îmi vine o imagine ca și cum ar fi ceasul, Da? știi, la un sfert de oră gen, dar deci la acel sfert, cum vine ceasul, ca și cum la un moment dat se mai oprește, deci nu-i rotirea continuă. Se mai oprește. Dar nu văd că să fie de rău, e ca și cum se oprește pentru ore. Hai să te întreb o chestie. Ea se rotește invers pentru ca tu să fii mai receptivă? De nu, mie îmi vine informația că, știi, eu am făcut o chestie prin sesiuni, am dezactivat programul acela de muritor. Înțelegi? Da. Știi că ei au spus că noi murim. Da. Da, și eu am scos programul acela. Da. Și acum când am zis eu că se întoarce invers acelor de ceasornic, mi-a zis că da, pentru că eu acum ca și cum fac drumul înapoi. Am înțeles. Am înțeles. Adică el e de bine, da. Iar acele opriri sunt ca și o resetare, o reanaliză, ca și cum tu oprești și îți cauți la mașină să vezi dacă ai benzină, dacă ai... Da, asta înseamnă receptivitatea, să fii mai atentă cu tine, că dacă ești prea emisivă și tu dai tot timpul, nu mai ai de unde și atunci trebuie să fii și receptivă cu tine. Da, Nelu, exact cum spui, deci ce ai zis tu și cu ce am zis eu sunt același lucru. Acea pauză, acea oprire, da. Deci aici e de bine. Dacă mai vezi ceva, dacă nu mergem mai sus. Mergem mai sus. Așa, Svadhisthana chakra, zona sexuală, să zicem așa. Aia e? Da. Că o simt, uite așa vibrează. Trebuie să fie o culoare așa portocalie frumos, așa. E aceea sub tombilic, nu? Mai jos. Da, în zona unde... Da, acolo. Unde e muntele Venus, acolo. Da, e foarte frumoasă culoarea. Așa. Și vibrează foarte frumos. Bine că vibrează.
Hai să spun. Păi aia e, deci... Da. Bun, gata. Trecem mai departe. Mergem mai sus la Manipura. Da? Aici, exact sub stern, exact unde se unesc coastele. Mai Știi cum jos o cu două degete. Da, aici trebuie să fie un galben frumos, un galben pai, așa să fie. Luminos. Da, da, și duce în afară, că știi cum îmi arată că face? Că atunci când, deci ca și cum emite unde așa în cer. Da, păi așa, Da? da, așa e mișcarea lui. Că atunci Exact. când arunci o pietricică, Da, exact asta este. Da, ei, exact asta e. uite, Bravo. emite așa și îndepărtează toți cei mai puțin frumos, știi? Și lasă curat în urmă, ca și cum ar fi, ca și cum s-ar ocupa cu, uite așa. Da, acolo e focul, acolo. Ăla arde tot. Tot ce e în jurul tău, ăla arde tot. Ăla, dacă e ăla, deja... Da, și mi-a zis că e optim. Așa mi-a zis, că funcționalitate optimă. Ce e de făcut să fie și mai bine? Hai să vedem, că eu o simt aici o chestie. Nu mai zâmbi, vorbește. Să cred în mine, cu adevărat, nu doar în vorbe. Bun, Vera, hai să mergem mai departe. Urcăm mai sus. Anahata. Aici să fie un verde frumos. E în zona pieptului, zona sânilor, să zic așa. E un verde mai nuculiu, e verdele acela și mă duce cu gândul la tristețe. De ce te duce cu gândul la tristețe? Ce pui tu acolo de mai multă tristețe? Aici trebuie să fie iubire, nu are ce să caute tristețe aici. Aici trebuie să fie iubire, iubire necondiționată. Fără să te aștepți. Ai așteptări? Da. Zic eu, dacă nu zici tu. Da, cu toții ziceam că nu. Mai degrabă neîmpliniri decât așteptări. Înțelegi? Mai degrabă unele... Nu știu. Hai, mai caută. Așteptări nu. Hai, mai caută, mai răscolește. Hai. Că nu trecem, că aici nu e. E să fie un verde frumos. Aici trebuie să fie iubire. Nu ai ce să caute alte chestii care nu ne ajută cu nimic asta. Mai scanează acolo, scanează toată zona pieptului, toată zona plămânii, inima, scanează tot acolo. Poate e altceva acolo care nu... Hai să facem curățenie acolo. Controlăm peste tot. Dăm mobilă la o parte, dăm tot ce e de dat la o parte, numai să vedem dacă e ceva. Da. Îmi vin niște amintiri și expresii și multe care m-au ajutat să-mi dau seama că m-am judecat eu pe mine pentru niște aspecte legate că nu să... Și uite că azi e 8 martie, vezi? Da. Tot așteptări. Vezi, Vera, că tot la așteptări. Nu, Nelu, nu sunt așteptări, nu, că nu aștept nimic de la... Chiar sunt fericită ca mamă și ca... Acum mi-am amintit de mama mea, nu, mi-am amintit eu de mama mea că eu nu am fost. Eu am dus-o pe maică mea la azil, că are problemele care le are.
Și ce treabă are asta? Nu știu, de ea mi-am amintit acum, dar altceva nu găsesc. M-a judecat ieri careva că a zis că nu trebuia să o duc, că nu să duc părinții și din astea. Asta mi-am amintit. Altceva pe Păi și planul nu iei în iubirii. seamă, nu iei în seamă ce zic unii, Da, că asta el m-a supărat puțin, da, da, e probabil. treaba lor, asta este treaba lor, ca să te supere pe tine, că na. Hai, curăț acolo, hai să curățăm, nu mai stăm că curățăm multă lumină. Nu, probabil că niște regrete de trecut, na, că te mai uiți, te mai gândești că ești om. Te mai gândești că altceva n-ai de făcut și tu. Da. Capul mare, minte multă. Hai să curățăm acolo cu lumină și dăm așa cum rotești așa volanul cu mâna, așa, dai o învârtitură din aia așa, să plece, să se miște, să fie luminoasă. Hai să vedem cum e culoarea acum. Arată altfel? Da, uite, de la frunzele de nuc care erau așa, m-am dus la frunzele de cais care sunt mai deschise la culoare. Știi? Cum e primăvara, da, Vera? Da, Cum e eu primăvara? da, mă gând Cum sunt singur că mai frunzele alea care apar prima dată, așa pioneză. frumos? Da? Am scos-o și pe aia. Mai era o pioneză și am scos-o. Și nu ai zis nimic. Am înțeles. Știam că nu zici. Da, am scos-o. Așa. Bine, Vera, hai să mergem mai departe. Mergem la chakra gâtului, Vishuddha chakra. Mm, Aici sunt chestii de astea, de comunicare, de dacă bine, ai zis ceva, dacă n-ai putut să zici ceva, sunt bine aici. da? Dacă vorbești tu, nici nu mă mira. Stricat mi gura de mare. Striga, da. Da, și buzele frumoase. Hai să mergem mai sus, dacă zici că e frumos aici. S-o veni rândul, nu? Să te uiți pe la... Ce face al treilea ochi? Ajna chakra. Aici trebuie să fie o culoare frumoasă. Multă lume zice că e curvă, dar e o culoare frumoasă. Violet, așa frumos. Un indigo. Da. Știi cum îl simt pe al treilea ochi? Efectiv am văzut cum de acolo a ieșit ca un adolescent și s-a așezat, știi cum e casa aia pe prispă, când te așezi pe prispă, așa, uite că exact așa, a ieșit un tânăr și s-a așezat așa pe prispă și dă din picioare și a zis că am culoarea care vreau eu să o am în funcție de cum mă simt și de cum... Foarte bine, bravo. Și e încrezător în el. Mhm. Și da, acum chiar văd bine și simt cum... Da, știi cum? Ca și cum acel copil ar fi spiritul ochiului, cum ar veni, știi? Mm. Mi-arată, zice, uite, nu vezi, sunt deschis, sunt bine. Totuși, Vera, hai, tu ești tot așa sub protecție. Hai atinge-l un pic, să vedem dacă este de-al nostru sau e din afara noastră. Dacă ochiul îl simt că e al meu sau e străin, Nu, persoana asta care zici tu că e ca un copil și dă din picioare așa. Nu gândi, Vera, nu gândi. Spune Bine. ce-ți vine. Da. A fugit în ochi acolo, a fugit în ochi Mhm. când ai zis să-l ating. Da, e al nostru. Da. Bine, eu credeam că e altceva.
Hai să mai scanăm o dată acolo, toată zona aia. Atenție pe frunte acolo. Pe glanda pineală. Deci nu treci peste nimic. Scanează tot. Te-a fi rapăr, așa o iei. Nu treci peste nimic, Vera. Da, aici poți să fii atacat, că simt că aș avea ca și cum zgârieturi, știi? Poți să fii... Nu știu de ce mi-a venit să spun așa. Păi ei poate să facă niște zgârieturi și mai devreme sau mai târziu să intre pe acolo. Vezi că le-ar face cineva, le-ar fi făcut cineva? Da, simt să spun că aș fi fost atacată de gen ca de vrăjitoare, ca de ceva. Știi ce am făcut acum? M-am dat în partea asta, m-am dat în spate și privesc din interior. Ca și cum m-am băgat în cap și privesc din cap în afară. Foarte bine. Da, și am găsit acolo jos, așa, ca niște biluțe. Deci am găsit ceva străin. Opa. Așa Ia zi, cum... biluțele alea cum arată? Biluțele cum arată? Aș tinde să spun că din plumb, din pământ, ceva așa între și metal și pământ amestecat. Și metal. Cine le-a pus, Vera? Ia vezi cine le-a pus. Nu plecăm de aici. Da, mi-a apărut persoana. Opa. Cine este? Mi-a apărut persoana. Întreabă-l cine este. E o persoană feminină din trecutul meu, din tinerețea mea, cineva o... Eu și uitasem asta, dar mi-a apărut. Deci mi-a apărut și drumul, și cum se duce, și cum face, și tot mi-a apărut. Ce mai vrea? Întreabă ce vrea. Mă învinovățește pe mine de chestii care n-au nicio legătură cu... Da, știi cum sunt acei oameni care o țin pe lor. Nu e un motiv ca să fie interferență? Că așa putem să găsim orice motiv, numai ca să te interferăm. Știi cum e? Să-ți luăm energia, să vedem ce e acolo, să te spionăm. Nu, Nelu, a fost o chestie ca de răzbunare, ca de... N-a zis pe scurt, eu eram foarte tânără și m-a curdat fisul și eu aveam un copil și a făcut ea chestii și așa cum se făceau vreodată. Păi zi la persoana asta că tu îi știi și numele, spune-i pe nume să-și ia biluțele de acolo. Ușor așa, fără să strice nimic acolo. Să și le ia. Da? Și le-am luat, da. Și să plece. Și când pleacă să-i dai și un bici așa la fund ca să nu mai treacă pe aici. Unul frecvențial așa. Mulțumesc, Nelu. Stai că nu plecăm de aici.
Nu Hai să prea mai am. scanăm o dată. Mai scanăm, că eu simt că mai e ceva pe acolo. Ți-am zis, de a fi rapăr. Nu te grăbești, nu ne grăbim. Nu, stăm aici până rezolvăm. Cum sunt eu pe interior, știi că la mașina de spălat are acea garnitură, știi? Așa. Da. Și simt că de la nefolosire, cum nu l-am mai folosit eu, N-am mai trecut pe aici. Da. da, că atunci când se adună murdărie la mașina de spălat pe acolo prin acele garnituri și mă duce iarăși cu neîncrederea în mine, în forțele mele și că nu-mi folosesc. Îmi spune iarăși că eu am niște forțe care nu le folosesc, Nelu, da? Eu m-am ferit de lucrurile astea, că nu mai știi. Mereu îmi spune că nu fac. Păi, Și acum deschide-te la mai fel, mult. că nu l-am... Deschide-te mai mult. Intră mai în profunzime, Vera. Mai profund, mai profund, mai profund. Nu ne grăbim, mai profund. Intrăm până în adâncuri, până în... Uite-te și în stânga și în dreapta, uite-te peste tot. Nelu, e ca și cum am coborât în mine Așa. când ai zis mai profund, am coborât în mine. Că atunci când te cobori într-o... ca pe gură de vulcan, așa, și m-am trezit într-o sală Așa. pe cleștar Frumos. și îmi spune o voce să-mi folosesc voința. Ființa. Voința că ca și cum eu, dacă doar aș vorbi, adică puterea mea stă în cuvântul meu. Da. Asta să-mi folosesc eu, cuvântul meu. Puterea cuvântului, da. Da. Dar e și o foarte mare responsabilitate în asta și eu de responsabilitatea asta Așa. am fugit. Că e o mare responsabilitate care însemna să fiu ca și un judecător. În sensul că dacă văd ceva care nu-i tocmai cum ar... Corect. Așa. Atunci eu ar însemna să fiu prin puterea cuvântului meu, adică să-mi arunc intenția efectiv să dau verdict, înțelegi? Deci ca și cum eu asta... Și tu te temi de responsabilitatea asta? Păi, Da. dacă asta este menirea ta și dacă asta este puterea ta, tu asta să faci și îți asumi. Iei de acolo puterea asta și îți asumi. Pentru că, Vera, cineva musai să facă și lucrurile astea. Dacă e să judeci, că știm că nu e bine să judeci, că nu știu ce, că te bagi nu știu în ce carul. Mă, dacă asta este menirea ta, să judeci, pentru că tu poți să faci lucrul ăsta. Da? Eu degeaba sunt mecanic dacă cineva mă pune să sparg piatră. Nu se reușesc niciodată. Oricât m-aș strădui. Nu iesă treaba. Dacă eu sunt mecanic, mă duc acolo ca și mecanic și îmi fac treaba acolo ca și mecanic. Dacă
puterea ta stă în puterea cuvântului și în a da verdicte, da? Cu riscul de a judeca, că asta e. Ce mai găsești acolo? Mai caut. Mai mergi pe acolo, prin camere, mai mergi. Vera, uite-te pe jos, uite-te în stânga, uite-te în dreapta, uite-te sus. Și o gaură, dacă ești în tavan, mergi pe acolo. Am avut imaginea aceea când eu zic, nu-i vorba de judecata aceea ca de asta la bârfă, dimpotrivă doar îi spus, asta rămâne, asta nu rămâne. E vorba de în creație, da? Lucru care rămâne. Deci să spunem, acum suntem în momentul 0, să spun, merg pe stradă și văd un gest, o ființă, un orice. Și atunci, eu când îmi arunc ochiul și voința și spun, asta rămâne, asta nu mai rămâne. Și văd că e o putere atât de mare din mine, încât să despart ape, să fac în pământ, știi, atunci când se crapă pământul. O forță foarte mare. După care văd că pun chestii ca și cum sădesc, ca și cum plantez alte semințe. Cum arată plantele sau ce va ieși din semințele alea? Cum arată? Cum sunt lalele, așa, flori ca de cupe și când se deschide floarea, curge așa ca o picătură de miere. Nectar, așa. Miroase? Pentru că prin mirosul ăla ar fi ca omul să perceapă niște informații, să aibă o intuiție. De aia te întreb. Da, mi-a venit expresia tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte și înainte de asta mi-a zis că e elixir și ai venit tu cu aceeași expresie și am lăsat așa. Și acum când am pus pe limbă eu de acolo, m-a venit că de nemurire. Că acela, că de fapt oamenii sunt nemuritori. Foarte frumos, foarte frumos. Bun, mai vezi ceva? Da, te-am chemat pe tine și ți-am zis că dacă... Și ai zis că eu sunt mai nebună ca tine și tu încă nu ești hotărât să-ți guști de acolo. Păi zi să guste, că până nu gustă nu știe ce gust are, ca orice mâncare. Dacă nu guști, nu știi ce gust are. Dă și una peste cap dacă nu înțelegi. Să o miroase mai întâi, să o atingă cu mâinile, să o simtă cum este. Da? Da, ți-ai scos și acel ceas, Nelu, acel program. Aveai programul ăla că ești muritor. Aici jos pe la prima ceacră, între prima și a doua, pe acolo pe unde au femeile ovarul, unde au femeile uterul. Așa.
cam prin zona aia, ca să înțelegi, aveai tu acel ceas. Programarea ce-au pus ăștia pe la Carme, da. Da, Și da, da. din cauza la ăla nu. Și ți-am arătat ceasul. Și după aceea ai aruncat ceasul, ai acceptat. A gustat din nectarul ăla de la floare? Mm. Măi, e frumos acolo. Mai mergi pe acolo. Da, e foarte frumos. Mai mergi pe acolo. Um, Vera, ia și creează. Ia și creează tu, pentru că văd că ție ți este dat să faci chestia asta. Ia și creează. Acolo. Că eu zic că aici o să fie niște locuri. Și mai mergi pe acolo. da, sunt, cum să spun, știi că noi acum călcăm pe iarbă? Acolo nu mai călcăm pe iarbă. Acolo mergem așa la nivelul... Mai sus un pic, da. Și nu mai calci florile și iarba și toate astea, nu le mai calci. Ca să nu le mai rănești. Da, bravo. Bravo, Vera. Aici a fost super asta. Și fii atent cum ne hrănim de la plântuțe. Nu mai ești nevoit să le rupi. Doar Așa. le îmbrățișezi și să faci un schimb de energie. Bravo, Vera. Ce frumos. Ca și cum schimbi informații, înțelegi? Cum noi doi schimbăm acum informații, să spun, eu îți vorbesc despre ceva și tu îmi vorbești despre altceva. Ce frumos. Uite, mergi la o floare și nu mai rupi ca să o miroși sau să o duci în casă. Doar o îmbrățișezi așa mai la distanță cum ar veni, ca să-i lași spațiul ei personal, să nu intre în aura ei. Da? Deci stai în preajma unei flori tu îi oferi ei vitalitate, o creditezi să mai trăiască, îi dai credit, valoare, iubire, iar ea îți dă, întreabă-mă. Eu așa mă văd, într-un buchet mare de bujor, da? Și cum stau cu mâinile pe lângă el, așa. Da? Chiar am unul de ăsta la țară. Foarte frumos. Un parfum foarte frumos. Vera, nu pleci de acolo. Vreau să vezi de acolo dacă și noi aici în afară, terestru, dacă facem lucrul ăsta, e același lucru cu ce este acolo jos. Abisul. Deci, acum când ai zis acolo jos, am înțeles că nu sunt jos ca și cum în centrul pământului. Sunt jos în mine și trăiesc într-o linie paralelă pe care eu am creat-o, iar oamenii pot ajunge acolo prin exercițiu. În sensul că dacă tu onorezi natura și o respecti, aluneci acolo ca și cum, dacă știi expresia aia care spune că raiul îl trăiești de pe pământ ca să ajungi în rai, știi? E ca și cum treci la nivelul următor. Da. Dar ca și cum e ceva atâta de lin încât tu nici n-ai simțit. Ca și cum nici nu mai simți moartea ca pe ceva cum suntem noi educați să vorbim despre moarte. Va fi doar, uite așa, că atunci când adormi și te-ai trezit acolo, dar ți-am zis cum, respectând încă, da? Și e și firesc că așa se întâmplă, pe legea asemănării, pe aceeași. Când tu asta ești și tu asta crezi,
Pe Vera, tine te văd mult și pe lângă copaci. Da. zi că zici bine. Mm, Zici ce vezi. da, te văd lângă copaci și eu tindeam să spun de stejar, dar mai mult arțar. Nu știu ce reprezintă arțarul pentru tine sau ce ți-ar da, ce proprietăți are. Păi, Vera, Dar eu sunt arțar. În zodiacul pomului eu sunt arțar. Nu știu cum să zic. Și din arțar să faci un nectar. Foarte bun. Mhm. Că eu văzusem un stejar și tu mi-ai zis nu, uite, arțar, na. E bine atunci. Hai, nu plecăm de acolo. Hai să mai mergem pe acolo. Dacă e să putem să coborâm și mai mult, aș vrea să coborâm și mai mult, că simt că mai sunt niște camere acolo cu niște informații. Ele sunt acolo, eu le văd așa niște scări de piatră, așa care, sau ce-o fi alea, nu știu. Mm. Dar nu sunt colțuroase, sunt ondulate așa și simt că acolo mai sunt niște informații acolo. Trebuie să găsim acolo ceva. Nelu, nu atât informații, cât mai mult decât informații. E un spațiu cum sunt acele băi din curțile, deci e un spațiu central și iese de acolo apă, dar în același timp și un abur. Adică ea nu se vede ducându-se niciunde, ca focul, știi cum focul arde și nu-l vezi ducându-se niciunde. El acolo e viu, așa e acea apă. Și îmi vin iarăși expresii din acelea, ca și cum sursa vieții și începutul destul. Apa aia sau aburul ăla ce este acolo nu e ca și o ultimă spălare, o ultimă purificare a corpului plin de murdărie? Deja dacă ai ajuns acolo trebuie să fii curat, adică nu poate ajunge acolo decât numai ținei curat. Adică tu ești deja spălat. Dacă ai ajuns acolo, nu se mai pune problema de nici nu există noțiunea acolo, nu există cuvântul în vocabular, dacă ar fi să spunem Vera, așa. atunci apa aia îți dă nemurirea. Probabil că la un Energia. timp oarecare mai mergi pe acolo ca să te mai încarci odată sau Da, să-ți dea dar un nu reset. aia da, Nelu, aia da. Dar nu ca și murdărie de Da, necuricios, da, de da. nedemn. Da, nu. Da? Nu poate fi vorba că Da, da. deja de la suprafață, dacă tu ești purificat, deja aluneci acolo, e logic lucrul ăsta. Știi cum e? E ca și cum ce noi numim viață e pe de o parte forța spirituală, informația care o spus să fie lumină, primul gând, conștiința din partea asta, iar acea apă e partea de viață biologică.
E ca și cum ar fi mama. Începutul vieții ăsteia pământești. Energia de viață asta de sexuală, de dacă am stat să ne gândim la legende cum era cerul și cu pământul, dar aia legendele alea de jos departe de adevăr. E pur și simplu viața. E frumos. Vera, e frumos acolo. Vor nesecați. Poți să iei și informații de acolo sau învățăminte, ceva? Da. Da, îmi spune că aceeași apă este Am înțeles. când o femeie plânge din iubire. Am înțeles. Frumos. Uite ce poate Vera mea. Vezi? Ce poate Vera. Mai vezi ceva acolo? De aici începe totul. Are legătură și cu pământul? Cu nașterea pământului? E ca și cum pământul e una dintre. Pământul ar fi ca un praf de nisip dintre câte s-au născut de aici. Deci am zis că de aici începe totul. Vera, dar tu ai mers, tată, ai mers. Deci de acolo începe totul. De acolo începe și universul nostru, care suntem acum? Sau mai multe universuri? Da, de aici. Pentru că Sau și de aici? nu și, doar de aici. Doar de aici, da. Doar de aici. Se simte energia asta că e feminină. Și de o iubire foarte mare. Vera, acolo vezi entități? Poți vedea și entități? Sau energii? Sunt niște energii care păzesc acest loc. Am înțeles. Da. Dacă știi poveștile acelea cu sălățile ursului care păzeau dragoni și tot felul sunt, dar nu au energii, nu sub formă de trup, mai degrabă sub formă de laser, de, știi cum spun, de fulger, de ceva curent, forțe. Astea, modul ăsta de apărare nu e vizibil, nu? E doar știut. Păi asta zic, că eu le simt, nu le văd ca și, nu prin formă, mai mult informația și presimt.
presimt că, cum ar veni, m-au scanat, știi? De atunci știu. De când m-am coborât și m-au scanat. Vera, eu am rămas undeva mai sus? Da, ești cum ar veni la ușă. Ești cum ar veni la ușă. Și ca și altă dată când te-am mai văzut pe tine, mi s-a spus că mai ai un prag, o treaptă, o încercare, așa și acum. Mi-a zis că tu mai puțin. Vera, noi dacă am ajuns aici, noi putem să facem ceva pe pământ? Pe pământ. Că acolo suntem înăuntru. Putem să facem orice, dar nu ceva egoist. Adică, știi? Imediat asta au spus, că să nu fie, adică nu pentru interesul personal. Înțelegi? Da, dar dacă putem să facem ceva, am înțeles asta. Noi putem să facem ceva, nu? Și cum am putea o să o facem mai bine? Putem să facem foarte multe lucruri. Păi și cum să facem? Să venim aici să ne luăm informația și cu ea să venim la suprafață? Sau ne vine pur și simplu intuitiv așa? Depinde ce vrei să faci. Asta odată. M-am uitat dacă tu te poți conecta. Așa. Nu. Dar eu pot să rămân conectată. Adică eu am voie să vin aici să-mi iau resurse, îmi spune. Bravo. Păi să mai vii pe aici, să-ți iei resurse. Dacă mai e ceva, dacă mai auzi ceva, dacă ți se mai spune ceva. Nu, e ca și cum îmi dau binecuvântări de genul să am călătoria cu... Da. Aici e mai mult un loc care te împuternicește, e un loc feminin, de aia nu te poți tu conecta, nu că ai avea vreun defect. E un loc unde se conectează partea feminină cu împuternicirea asta feminină și atunci ea îi oferă bărbatului mai departe. Pentru că următoarea întrebare ar fi fost, dar bărbatul unei poate să meargă să-și ia și el informația, bineînțeles, prin puritatea lui. Da, bărbatul se odihnește în femeie. Deci te văd ca și cum tu pui cap aici.
Deci eu merg acolo și mă încarc cu răbdare. Și bărbatul de acolo și-a și el răbdarea, nu? Tu ca bărbat îți iei răbdarea din văzându-mă pe mine, Așa. văzându-mă pe mine cum sunt, automat te înfrânează ca un fel de respect, din respect pentru mine, pentru că eu sunt într-un fel, Da. ca și cum automat intri într-o stare de ca atunci când intri într-un parc și respecti acel loc, când intri într-un loc frumos Bravo. și de respectul acelui loc tu pur și simplu îți controlezi comportamentul tău și asta te împuternicește pe tine pentru că tu ai un fel de putere ca bărbat, dar eu ca femeie o altfel de putere. Ca și cum eu vin din lume, din societate, cum spunem noi, și merg acolo la izvorul acela, mi-au resursele răbdării și ale iubirii, Da. că atunci când te îmbraci cu niște veșminte deosebite. Și atunci am un caracter mai nobil, așa. Iar tu vii tot de afară, din lume, din război, dacă putem să spunem așa. Așa. Atunci când tu intri în palat și o vezi pe regina ta că automat, deci ai puterea ta. Puterea ta constă în înfrânatul nervii, caracterul, anumite care nu ar fi la locul lor și te înfrânezi, îți înfrânezi pornirile, ca să spun așa, te autoeduci de dragul meu. Și atunci asta e încărcarea la tine când tu oprești acele porniri, dai voie ca acea căldură și calmitate să vină la tine. Ca și cum dacă tu ai venit către mine cu un comportament agresiv, Așa. e ca și cum eu ridic porțile cetății și nu te primesc. Nu te primesc în ceea ce am eu sfânt de acolo, în acel izvor al feminității, nu te primesc pur și simplu. Vera, poți să întrebi acolo menirea bărbatului care este? Ce să facă bărbatul pe lumea asta? Femeia am înțeles, ea e cu izvorul, cu asta, cu energia, cu iubirea. Da, da. Am văzut cum ridici un steag sus, adică să ții standardul sus, să ții scopul, menirea, Scopul, menirea. misiunea ta ca și demnitatea ta de bărbat. Da. Și să duci, tu ca bărbat, să duci informația în lume, informația asta de puterea aceea care vorbeam eu mai înainte. Să duci. Deci ar prinde bine lumii ca eu să iau informația asta și să o spun celorlalți. Acolo există un lăcaș frumos, iubire, care noi
Nu avem ce să căutăm acolo cu răutatea noastră, cu agresivitatea noastră. Noi să vedem femeia ca pe o regină, ca pe ceva, nu pot să zic sfânt că e altceva, ca pe ceva de neatins cu agresivitate. Niciun tip de agresivitate. Sigur că poți să spui și în primul rând poți informația se duce automat în momentul în care tu te-ai schimbat, în momentul în care tu ai conștientizat. Pentru că tu ești, că te-am văzut cu acest steag, tu ești oricum ca un fel de lider, ești oricum un purtător de cuvânt. Prin faptul că ai spart unele ziduri, ai ieșit în față, ca să spun așa. Știi când e un detașament de luptători și iese acela unul în față? Da. Da, așa ești tu, că de-aia am zis că să ții steagul, asta e menirea ta. Imediat te-am văzut cum ții steagul așa. Și adică tu să păstrezi coloana vertebrală a neamului tău, să rămâi loial speciei tale, umane sau, știi? Deci mai degrabă a specii umane decât a arborului genealogic, să zic așa, nu? Alea sunt doar niște episoade din existența ta irelevante. Arborile. Da, sunt niște jocuri, sunt niște jocuri de culise pe care le-ai jucat la un moment dat. Trebuia trecut și pe acolo, experimentat ce o fi și aia. Până la urmă, rolul bărbatului e să fie scut pentru femeia lui. Da, asta din unele din... Macro, așa. Dar nu pentru femeie ca și femeia lui, Nelu, pentru că poți să fii un bărbat care nu ai femeie, nu ai parteneră, da? Ci pentru feminitatea, pentru acea comoară de acolo, de la izvorul acela care ea există, știi? Da. Iar asta o poți face nu numai decât dacă ai o parteneră, asta o faci prin șlefuirea caracterului tău și ca bărbat, că ți-am zis cum e, când vii în palatul ei, când intri în odaia reginei, tu trebuie să arăți într-un fel, spiritual vorbind. Deci tu să arăți în acel fel și dacă ai parteneră și dacă n-ai parteneră, că nu are face cu dacă ai partener sau astea are mai mult a face cu vorba să-ți fie vorba, cu asumarea responsabilităților, Da. cu distingerea adevărului de minciună. Știi ce vreau să spun prin asta? Acum ai văzut tot felul de lucruri. Claritate să cere. Adică mă duce iarăși la vorba aia, că să nu fii căldicel, că te voi vărsa din gura mea. Și dacă spunem adevărul în lume, asta nu ne poate dăuna? De ce-ți faci griji pentru un trup care oricum trece, pentru un trup care oricum se duce, ce poți să pățești?
Vrei să-ți salvezi trupul sau sufletul? Că Da. îți dăunează așa, pe un termen foarte mic. Dar dacă ai câștigat trupul care oricum în câțiva ani îl pierzi și ai pierdut veșnicia ce ai făcut. Da. Pentru o vorbă, pentru un avantaj care, dacă te uiți la avantajul ăla, poate nici nu îi decât o capcană. Da, da, da. Da, e vorba aia că mai bine să mor leu decât o viață șoarece. Da, asta îmi vine cu neclintirea în hotărârile pe care le iei. Deci cum ar veni să fii cât mai deschis. Cât mai deschis. Deschis către intuiția ta, către sinele tău, dar foarte prevăzător către exterior. Am înțeles. Da. Față de exterior, față de societate, să ceri o vigilență maximă. Ia uzi. Și tăcere și tot. Ia uzi. Deci mai Da, bine taci decât să zici ceva care dăunează. da. Nu înseamnă a spune adevărul, să știe toată lumea secretul tău, faptul că tu ești spiritual, faptul că tu vrei să ajungi undeva, dimpotrivă, pentru că ei îți vor pune piedici prin invidie, pur și simplu prin faptul că nu înțeleg Da. și prin faptul, știi ce-ți amintesc acum, știi povestea lui Alba ca zăpada? Acea vrăjitoare, ea era de fapt plebea, omenirea asta care e muritoare și care ea nu înțelege și va pieri oricum. Da? Iar Alba ca zăpada era spiritualitatea. Da, da. Viața. Așa, energia care... Și atunci oamenii ne vor judeca și ne vor arunca cu săgeți în noi, cu care ne împiedică și mai bine să nu mai știe ei că ți post, că ești vegetarian, mai bine, nu mănâncă, nu mi-e foame, adică dau așa un mic exemplu, dar așa văd, că spre exterior nu foarte deschis către tine, către inima ta de unde tu îți primești informația. Dar cu exteriorul ca și cum ai fi mereu pregătit de luptă. Vigilent. Hai să vedem ce mai ai tu de făcut, Vera. Că ți-ai luat de aici informațiile. Dacă ei mai stai acolo și întreabă, ce mai ai tu de făcut? Îți place acolo. O să venim aici ca la terapie. Ce mai am eu de făcut să continui să creez acolo unde am început, unde eram cu copaci, cu ațarul, cu... Mai am creează, zis dacă... să mă țin de... Nu, că nu-i... Ți-am zis ce mi-au răspuns. Da. Nu o să stăm pentru că creația e infinită. Da. Dar acum știu unde să vin. Da. Ce frumos. Bravo. Bun, hai ușor. Urcă. Ușor. Gata, Vera. Știu că la spa toată lumea vrea să stea.
Dar parcă nici tu nu mai voiești, Richard. A, da. Haide, mă, că ne cheamă nostru. Da, hai să ieșim ușor. Mm. Cam sus. Și hai să mergem și la chakra acolo. Vedem dacă acolo este calibrat cu energia care vine de sus. Sursă. Dacă canalul de acolo este curat, dacă să nu fie nimic acolo care oprește sau stopează energia. Știi ce stopează? Că voiam să spun că simt că pe la distanța asta, cât ar fi vreo 15-20 de centimetri, Așa. simțeam că e ceva care strangulează, știi? Opa. Și când m-am uitat, ce crezi că să alea cununiile? Ce sunt? Cununia religioasă. Dar tu nu ai făcut dezlegare? Mm. Și nu vrei? Dar sigur că da, dar nici nu-mi dau seama. Acum nu mai îmi amintesc dacă am făcut, dacă n-am făcut cu Viorica, dar nu mai intru acum să-mi amintesc ce, dar simt că asta e, știu clar că asta e, că văd totul, știi? E exact că am văzut, deci e un cerc, de fapt Înseamnă nu că a e mai unul, rămas ceva sunt de atunci. două, Da, probabil că de atunci a da? mai rămas ceva acolo și de aia. Uh, și știi cum văd că de alea, deci sunt două cercuri și neamurile mele și cu neamurile lui să țin ca la bâlci. Știi cum e roata aia care se Da, învârte? da. E ca și cum un cerc îmi aparține mie și un cerc îi aparține lui și ca și cum neamurile noastre... Să dai seama ce gunoi e aici? Mm. Să stea toate neamurile călare pe capul meu. Deci în momentul în care mă pus ce m-a pus popa chestia aia pe cap, Așa. aici în eter, e făcut exact cum e forma de verighetă, Așa. o culoare a vântului turbat, îmi vine să zic, între albastru și mov. Vânăt. Vânăt. Exact. Oh, exact, vezi? Da? Și deci uite-i cercul meu de desubt și a lui deasupra, că așa o pus ei pe bărbat deasupra. Uh-huh. Și neamurile noastre să țin, uite așa, cu mâinile de ăla, ca și cum, ca la roata aia, ca la, ui, de capul meu. Oh. Ia învârte-i tu așa până sari ei de acolo, de nu mai stă niciunul Da, prins. da. Ia Și învârte-i până e... știi că astea toate sunt programe și ei nu voiau să dea de acolo, de zis așa. Și au zis că nu, că le bine, cum să spun, știi cum ne vrea societatea, cu cât îi mai să stea fiecare grămăjoară la casa lui. Așa și spuneau bătrânii, du-te la bărbatul tău că stai acolo. L-ai luat, stai acolo, știi? Ca să n-aduci deranj, ca să n-aduci... Să te știe că am pus-o la casa lui, știi? Da. Și de-aia neamurile, că să te știe că ești acolo și să stea ei liniștiți și de-aia nu voiau să... Hai curăță acolo, Vera. Mm, Sau dacă mai e ceva de văzut, mm, mai sunt și alte interferențe, mai sunt și alte energii. mm, nu. Hai, curăță frumos. Mm. Ești fata harnică. Ia și curăță. Fă curățenie acolo. Cam mulți, mă. Nu, e bine.
Gata? Da, s-a făcut așa un flux până, sau nu știu din care, mi s-a încrețit așa toată pielea pe mine, ori de la cum... Păi acum s-a deblocat. Da, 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 da. Da, hai să nu plecăm de aici, hai să mai scanăm o dată, să vedem dacă mai e ceva acolo. Că poate energia și-a dat drumul, dar poate mai e strangulată pe undeva. Știi ce ne-a rămas? A rămas mirele favorit. Cred că fir karmic sau ceva, știi? Să-i spui celui pa la revedere și să-l las cu măsa și cu tasul și cu beserica și cu toate. Mi-a venit așa un cuvânt, biserica mămelui. Era bună jurătura asta, dar noi n-am știut-o. Hai. Noi ziceam că e rău când zice așa. Gata că zburai de acolo. Hai, acum cu lumină, Gata, cu iubire, cu multă iubire, Vera. Hai cu iubirea noastră. Hai că tot cu asta rezolvăm. Cu iubirea noastră. Multă lumină, multă lumină, multă lumină. Punem acolo. Și mai scanăm o dată. Vera, vreau să te duci așa până la 1 metru deasupra capului. E bine? Acum venim în jos, Vera, până la nivelul gâtului și merge în spatele, în ceafă, un pic la 10-15 cm. Acolo s-ar putea să mai fie ceva. Ori o ceacră, ori ceva, trebuie să mai fie ceva. Acolo eram, Nelu, fix acolo eram. Așa. Și nu știam ce să zic, știi cum simt? Ca și cum ceva să, știi că să decalcifiază glanda aceea de acolo. Așa. Și când se curgă în jos, simt ca și cum acolo unde trebuie să curgă acolo s-a oprit, ca și cum se dezgheață ceva. Așa. Că atunci când se topește lumânarea, dar rămâne acolo ceva resturile alea, rezidurile alea, că s-o... Curăț acolo, că acolo e o... Să spun eu, e tot din creația noastră făcut. Da, eu... Adică nu e ceva rău, dar trebuie să avem grijă și de zona aia, cum ar veni. E o rigiditate a mea, Nelu. Opa. E o rigiditate a mea că eu am așa, când spun nu, rămâne nu și când spun, știi? Sunt lucruri pe care eu le-am blocat eu în viața mea. Sunt chestii care nu sunt numai decât naturale. Știi? Păi și ce vrei să faci, Vera, acum? Da, acum am conștientizat, am lăsat Așa, să curgă și când o veni, vedem. Păi vedea atunci dacă o mai fericită. Păi hai, curăț acolo, nu mai ce să mai vedem. Vedem acum, nu atunci. Nu, da. am zis că am Acum. curățat. Da. Așa. Curăț Zis că am curățat și așa. am dat seama de la ce am conștientizat. Deci, e Deci bine, am lăsat să curgă de acolo și am simțit cum mi s-au răcorit ochii, nu aici, ăsta, dar ochi. Și toată zona asta a ochilor, dar nu al treilea ochi, de ce să spun, că mental aș fi zis că mama, nu, chiar ochii aceștia. Ca și cum a picat o pânză de pe ei, ca și cum s-au răcorit, s-au făcut mai clari. Știi?
Da, Vera. Acum, hai să, de aici, de la chakra asta din spatele cefii, venim în gât înapoi, urcăm înapoi sus către al treilea ochi, către coroană, da? Mai sus, du-te mai sus până la 1 metru, da? Ei, și acum faci o scanare de sus până jos, până sub tălpi la 1 metru. Îmi vine să spun că am o culoare verde aprins frumos, un verde foarte frumos. Un verde cum e verdele ăla de la foc, când arde focul și verdele ăla sclipitor. Dar ai trecut prin toate chakrele, așa? Am trecut cum mi-ai zis tu, am mers pe drumul pe care mi-ai zis. Așa. Și m-am dus așa în sus. Și știi cum sunt? Sunt ca și cum acolo unde eu sunt sus, sunt ca și cum aș fi în vârful unui copac, care copac e trainic și rădăcinile la copacul acela ca și cum eu țin pământul așa cu rădăcinile mele. Asta era. Asta era, Vera. Abia acum ai venit acasă. Da. Deci ce înseamnă asta? Că mă hrănesc din... Da, te-ai conectat. Așa mă văd. Da, te-ai conectat. Da? Da. Pentru că acum circulă liberă energie. Acum ești conectat. Păi eu am mers pe mi-ai zis tu, așa că tu mi-ai zis așa. Ce foarte ușor am intrat prin mine așa. De-aia mie mi-e ușor când mă ghidează cineva. Că altfel eu rămân așa, rămân pe acolo. Da, uite, vezi, o chestie de asta e bine să faci la un timp oarecare, știi? Și când nu te simți tu în regulă așa. E bine să faci o curățare din asta, că să mai așează. Mai vezi una, mai vezi alta, mai empatizezi cu cineva, mai plânge cineva pe umărul tău și tu zici, vai de mine ce-a pățit și uite așa. Că și iubirica asta e bună, dar pe acolo se strecoară mulți, să știi. De asta toată lumea zice că nu e bună iubirica asta, să lucrezi pe iubire, pe nu știu ce. Ba, e bine să lucrezi, dar îți asumi. Îți asumi foarte mult. Că pe aici ăștia intră foarte ușor. Foarte ușor. Pentru că tu tinzi să pui suflet întotdeauna. Prin iubire, tinzi să pui suflet. Tinzi să pui suflet. Și uite cum văd eu de aici. Că iubirea e un foc. Lucrez cu iubire, îi trimiți altuia o bulă de iubire. Deci din suma ta de energie divină, de iubire, ai făcut o bulă, că atunci când îi oferi o zambilă de 8 martie sau de că așa vrei, și o dai. Eu ofer, că exact ca atunci când dai orice, un leu, și o dăruiești iubirea. Iar alta este, care îi spus cu tu că te conectezi, este atunci când spune să te deschizi și când deschizi, atunci intră. Când tu te deschizi să-ți intre în sufletul tău, când spui, vai, te țin în inima mea, Nelu, și asta nu-i corect. Nu țin în inima mea. Ne ținem amândoi de mână și experimentăm, ne întâlnim, bem un ceai și după aia fiecare în ce are de făcut. Asta e de evitat. A deschide inima ca să intre acolo. Știi? Nu-i ca să nu lucrezi pe iubire. Ba, lucrezi pe iubire, îi trimiți iubire la tot universul. Trimiți, dar trimiți fără să te deschizi tu. Fără să deschizi. Vera, acum te întreb eu. Nu mai este aceeași experiență, aceleași trăiri când tu dai iubire celorlalți
și când te deschizi. Când te deschizi, simți unele lucruri, Vera. E un alt tip de experiență, da? Și pe aici intră vrăjmașul. Când tu vrei să experimentezi și lucrul ăsta. Când te deschizi, domnule, vreau să mă deschid să-l și simt. Nu doar să dăruiesc eu iubire. Aha. Da, și eu aia am zis că atunci când te deschizi, atunci e pericol și tu spui că uneori vrei ca să și te... Da. Păi cum să spun, atunci știi cum faci? Îți asumi nerul, dar nu te arunci ca ăla înainte, știi? Știi tu la țară când ai fost și ai făcut focul? Cum pui mâna pe sobă? Pui câte un pic așa. Da. Câte un pic. Ca să vezi cam despre ce e vorba, da. Să dacă pute, fugi. Da, bravo, Vera, bravo. Bravo, asta era. Da, asta e cea mai bună metodă până la urmă. Dacă tot vrei să te deschizi, măcar să încerci câte un pic, vezi dacă care-i treaba. Și dacă simți că ceva nu e în regulă, să te retragi imediat, să te protejezi. Da, pentru că și eu mi-am asumat am deschis către tine și de multe ori ai văzut. Simt că mă doare pe acolo, simt că plângi, simt că ți-e greu, uite, te mai trezesc noaptea din somn. Am afară. Astea sunt riscurile meseriei, Vera, ciure. Da, dar în același timp am primit și multă putere ca asta de hotărâre, de a fi hotărât, de a fi... Am primit foarte multe lucruri bune. Am primit și foarte multe lucruri bune și mulțumesc. Mai simți să zici ceva? Dacă nu mai simți, atunci hai să ne scuturăm. Dacă am fost pe undeva și am agățat câte ceva, să ne scuturăm. Să revenim la acum și aici, puri, curați, frumoși, deștepți, harnici, plini de iubire, multă iubire, doar iubire. Da? Să rămână pentru masă. Vă mulțumesc pentru participare. Și îți mulțumesc. Hai, poți să deschizi ochii ușor, ușor.